moldovenii din Padova susținem integrarea europeană a Republicii Moldova și sperăm ca într-o zi Moldova să devină o țară modernă și dezvoltată în marea familie europeană. Moldova! Europa! Moldova! Europa! Moldova! Europa! Bravo! Acordul de asociere cu Uniunea Europeană este un pas destul de relevant și de importanță majoră în parcursul european al Republicii Moldova. Astăzi ne-am înunat în una dintre cele mai mari piețe Uniunii Europene, Pratul de la Vale, Padova, Italia, pentru a susține parcursul pro-european al Republicii Moldova și în special semnarea acordului de asociere care va avea loc pe 27 iunie 2014 la Bruxelles. Sperăm că semnarea acestui acord va acorda Republicii Moldova acea șansă ca țara noastră să devină o țară prosperă și fără corupție în marea familie europeană. Viva Moldova!